O singură lovitură a schimbat regulile lumii întregi. Până acum, asasinarea unui șef de stat era considerată o linie roșie absolută în dreptul internațional. Un tabu nescris respectat de toate marile puteri, indiferent de conflict, indiferent de tensiune. Acel tabu tocmai a fost eliminat, când o superputere execută public conducerea unui stat suveran și lumea nu reacționează. Fiecare regim autoritar de pe planetă ia notițe. Venezuela, Cuba, Taiwan, Rusia, toate văd același lucru. Că se poate, că precedentul există acum, că și ei pot folosi același manual. Nu asistăm la un incident izolat. Asistăm la tranziția brutală dintr-o lume cu reguli, într-o lume în care regulile le face cel mai puternic din cameră. Și întrebarea care ar trebui să te țină treaz noaptea este simplă. Cine e cel mai puternic din cameră mâine? Urmărește pentru episodul următor.